Pentru a modifica datele userului de admin sau a crea unul nou, trebuie să mergem în zona de administrare, utilizatori, modifică și aici vom defini username-ul și parola cu care am dorit să ne logăm în aplicație. Pentru crearea unui utilizator nou, care poate fi recepție sau utilizator pentru un medic, vom da pe adaugă utilizator. În cazul în care nu vedeți butonul de adaugă utilizator, este din cauza că probabil ați atins numărul de utilizatori pe care i-ați avut în pachet sau cel mai probabil trebuie să suplimentați cu utilizator dacă ați achiziționat unul singur. Vom da pe adaugă utilizator, vom pune nume, prenume. Dacă e utilizator de recepție, atunci putem să definim cu recepție și username-ul tot recepție. Parola, confirmarea parolei, modul de utilizare a aplicației, dacă este pentru servicii de stoma sau pentru servicii medicale de altă natură. Și mai jos trebuie să punem bife unde sau să bifăm unde am dorit să aibă utilizatorul acces. Spre exemplu, avem tabul de pacienți. Ok, ce am dorit să facem în tabul de pacienți? Ce am dorit să facă utilizatorul nostru în tabul de pacienți? Păi poate am dorit să facă absolut tot și să vadă absolut tot, dar fără posibilitatea de ștergere. Pentru partea de programări, ok, ce poate să vadă? Poate să vadă toate programările, poate să vadă doar anumite programări de la dintr-o anumită locație, de la anumiți medici și așa mai departe. Da? Deci aici trebuie trecut prin fiecare tab, astfel încât să definim fiecare utilizator cât mai corect. Acum, chiar dacă s-au făcut anumite greșeli sau dorim să luăm accesul unui anumit utilizator, și chestia asta se poate face oricând, deoarece există posibilitatea de editare a acelui utilizator. Și asta se aplică atât pentru SPS Stoma cât și pentru SPS Medical.